Trăiesc în Buzău și lucrează la companii ce rulează bani din bugetul local, însă acestea nu sunt motive suficient de puternice pentru ca familia Bușcu să nu încaseze în fiecare lună peste 12.800 de lei. Maria Bușcu este șefa departamentului calitate la SECE Compania de Apă Buzău, muncă pentru care este remunerată lunar cu 6.800 de lei. Mai primește 200 de lei pentru statutul de secretar în cadrul Asociației Române a Apei. Soțul acestei, Alexandru Bușcu, are o pensie de 3.800 de lei, fiind fost cadru militar, suma la care se adaugă 2.000 de lei pentru calitatea de membru în Consiliul de Administrație al SECE Transbuz Buzău. Potrivit datelor trecute în declarațiile de avere, patrimoniul familiei Bușcu este alcătuit din 3 apartamente, câte unul în Buzău, București și Botoșani, dar și de un teren cu o suprafață de 1284 de metri pătrați în comuna buzoiană Vadu Pașii. Cei doi au un autoturism Hyundai Santa Fe, bolid produs în 2007, cotat la 10.000 de euro la mâna a doua. Soții Bușcu mai au în conturi aproape o jumătate de miliard, sumă constituită în 3 depozite la aceeași unitate bancară. Din declarația de avere a lui Alexandru Bușcu mai reiese faptul că apartamentul din capitală aduce anual 2.534 de euro din închiriere.